Haideți să vorbim despre Ion Luca Caragiale și nu ca despre o figură prăfuită din manuale, ci despre omul care pare să fie avut un fel de glob de cristal. Pentru că opera lui, ei bine, opera lui nu e doar literatură clasică, e o oglindă în care ne vedem, poate un pic prea clar, chiar și acum, în secolul 21. Și de aici pleacă, de fapt, marea întrebare. Cum e posibil ca un scriitor din 1884 să fi prezis practic haosul din 2025? Cum de reușește Caragiale, după mai bine de un secol, să surprindă atât de perfect esența paradoxului românesc? Mecanismele alea sociale pe care el le-a ironizat par să funcționeze la fel de bine și astăzi, doar că sub o altă formă, evident. Așa că haideți să vedem despre ce e vorba. Uitați, un prim exemplu, super concret. În capodopera lui O scrisoare pierdută, o simplă bucată de hârtie putea să distrugă cariere, să decidă alegeri. Vă sună cunoscut? Astăzi, evident, tehnologia s-a schimbat, o captură de ecran de pe WhatsApp, o înregistrare audio care ajunge pe surse în presă, fac exact același lucru, deci metoda a rămas fix aceeași, doar suportul e digital. Sau gândiți-vă la limbaj. Caragiale a fost un geniu în a surprinde acea beție de cuvinte, știți voi, politicienii ăia care vorbesc ore în șir fără să spună absolut nimic. Ei bine, fenomenul ăsta e mai viu ca niciodată. Acum poate nu mai auzim discursuri patriotarde, dar auzim de sinergie, sustenabilitate, paradigma shift, clișee goale care sună la fel de ridicol ca perorațiile lui Cațavencu despre industria română care, ce să vezi, lipsește cu desăvârșire. Ok, dar ca să înțelegem de unde vine toată genialitatea asta, trebuie să ne uităm puțin și la omul din spatele oglinzii. Cine a fost, de fapt, Ion Luca Caragiale? Dincolo de portretul ăla serios și rigid din manualele școlare, păi, portretul lui e orice, numai simplu nu. Contemporanii ziceau despre el că era un tip exploziv, coleric, dar în același timp de o sensibilitate rară. Un perfecționist maniacal. Serios, era în stare să rescrie o singură frază de 10 de ori, noaptea la lumina lămpii cu cafea și tutun lângă el. A încercat să fie și om de afaceri, dar a dat faliment cu berăriile lui. Și știți de ce? Ci că era un patron mult prea generos. Petrecea cot la cot cu prietenii și uita să le mai ia banii. Și la un moment dat a luat o decizie radicală. A plecat din România. S-a stabilit la Berlin, dintr-o scârbă. O scârbă profundă față de ce vedea în jur. Un proces de plagiat, pe care l-a câștigat de altfel, i-a lăsat un gust atât de amar încât l-a convins că societatea românească nu e un loc pentru un spirit onest. Uitați ce îi scria prietenului său Vlahuță. M-am exilat și atâta tot, unde lingușirea și hoția sunt virtuți. Asta nu e vocea unui om învins, e vocea unuia ferm, dar complet dezamăgit de moravurile pe care le-a disecat, de fapt, o viață întreagă. Bun. Acum că știm puțin mai multe despre autor, hai să intrăm în laboratorul lui, să disecăm opera care funcționează ca un manual perfect al criticii sale nemuritoare. Și vorbim, desigur, despre O scrisoare pierdută. Piesa asta nu e doar o comedie, e o radiografie a mecanismelor puterii, un sistem întreg care funcționează pe șantaj, pe absurd și pe promisiuni goale. Totul se învârte în cerc, într-un fel de buclă unde corupția e motorul, iar la final nu se schimbă nimic cu adevărat. Și acum personajele. Să facem cunoștință cu ele, căci sunt arhetipuri pe care le vedem și azi. Primul, evident, e vedeta circului, Nae Cațavencu. Cameleonul perfect. Numele lui, apropo, nu e întâmplător. Vine de la cață, adică flecar, și cațavecă, o haină cu două fețe. Perfect, nu? E violent când are scrisoarea, dar devine mielușel când o pierde. Nu are convingeri, are doar interese. Un actor desăvârșit. Dar cine îl ține în frâu pe un agitat ca Nae Cațavencu? Aici intră în scenă Zaharia Trahanache, stâlpul sistemului. Aparent un moșulică simpatic și ramolit. În realitate însă e maestrul tergiversării. Numele lui vine de la Trahana, o cocă moale. Și chiar așa și este, se modelează. El se face că nu vede realitatea nu pentru că e prost, ci pentru că așa îi convine. E calcul politic pur. El controlează jocul tocmai pentru că refuză să intre în panică. Motoul lui: ai puțin tică răbdare. Dar stați puțin, că deasupra acestor jocuri masculine, cine trage sforile cu adevărat? Zoe. Numele ei înseamnă viață și pe bună dreptate. Ea e motorul acțiunii. Și să nu credeți că e vreo sentimentală. Nici de cum. Luptă pentru reputația ei cu o tenacitate de fier. Ea negociază, ea impune condițiile, ea salvează situația. Pentru ea statutul social e mult mai important decât dragostea sau onoarea. Și în toată tevatura asta, cine-i prins la mijloc?
Ei bine, cetățeanul turmentat. El nu e doar un simplu bețiv, atenție, el reprezintă electoratul. Confuz, ușor de manipulat, dar, culmea, singurul care vrea sincer să afle adevărul. El e cel care poartă scrisoarea, adică instrumentul puterii, dar habar n-are cum să-l folosească. Și așa rămâne o victimă a sistemului la fiecare rundă de alegeri, întrebând același lucru. Eu cu cine votez? Și acum ajungem la punctul culminant. Haideți să legăm toate aceste fire și să vedem cum lumea lui Caragiale este de fapt realitatea noastră. Uitați-vă la tabelul ăsta. E pur și simplu genial cum persistă formele fără fond. Tehnologia s-a schimbat radical, dar comportamentul uman a rămas incredibil de constant. Jargonul ăla franțuzit de care făcea mișto Caragiale a fost înlocuit perfect de rongleza corporatistă de azi. Scrisorile și telegramele sunt acum WhatsApp și e-mail-uri, dar funcția lor socială, mai ales când vine vorba de șantaj, a rămas neschimbată. Și, apropo de actualizare, cetățeanul turmentat de azi nu mai amețit de alcool. E amețit de supra-solicitare informațională. E victima perfectă a bulelor de pe social media, a știrilor false, a algoritmilor. El e cel care întreabă disperat pe Facebook sau pe TikTok: ok, și până la urmă, eu cu cine votez? Pentru că e pur și simplu incapabil să mai distingă adevărul de minciună în tot zgomotul ăsta digital. Și cu asta ajungem la final, unde trebuie să-l privim pe Caragiale nu ca pe o statuie într-un parc, ci ca pe o voce critică, vie și poate mai necesară ca oricând. Dacă ar trăi Caragiale azi, în 2025, ce-ar fi? În niciun caz politician, ar disprețui prea mult mediocritatea. Cel mai probabil ar folosi noile medii ca să-și verse critica tăioasă. Poate ar fi un jurnalist de investigație cu o limbă extrem de acidă. Sau poate ar avea un podcast satiric, Moftul Român 2.0, ceva de genul. Sau, de ce nu, ar scrie scenariul pentru un serial de succes care să expună absurditățile lumii moderne. Și țintele lui s-ar transpune perfect. În loc să râdă de nou îmbogățiții care se chinuiau să vorbească franceză, azi ar satiriza managerii corporativiști care vorbesc numai în clișee și buzzwords. Iar faimosul domnul Goie cu costumul lui de marinar din tren, astăzi ar fi, fără îndoială, un copil tiranic cu ochii lipiți de o tabletă care își terorizează părinții într-un mall. Și asta ne aduce la o ultimă întrebare, una destul de provocatoare. Umorul lui Caragiale e direct, tranșant, adesea bazat pe stereotipuri. Într-o lume hipersensibilă ca a noastră, ar supraviețui el culturii cancel? Ar risca să fie anulat? Foarte posibil. Dar poate că tocmai aici stă geniul lui. Satira sa lovește în toate părțile, râde de toți, fără excepție. Și poate asta e cea mai mare provocare pe care ne-o lasă. Cum reușim să împăcăm nevoia de critică socială necruțătoare cu sensibilitățile lumii de azi? E o întrebare care din nou ne obligă să ne privim în oglinda pe care ne-a lăsat-o el.